Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Subiectele principale ale analizei noastre de astăzi sunt: trupele rusești se pregătesc pentru blocada de la Pokrovsk și Mirnograd, potrivit analiștilor Institutului pentru Studiul Războiului. Rușii plănuiesc să taie rutele de aprovizionare prin căile ferate către Pokrovsk și Mirnograd din regiunea Donetsk, cu scopul de a forța trupele ucrainene să se retragă din aceste orașe. Dronele ucrainene au atacat mai multe regiuni ale Federației Ruse. Incendiile fac ravagii, mai ales la Engels, la baza militară de la Engels, care este afectată de aceste incendii. Deep State spune că situația operațională continuă să se deterioreze în Toretsk. Forțele ruse probabil intenționează să taie liniile terestre ucrainene de aprovizionare către Pokrovsk și Mirnograd pentru a forța unitățile ucrainene din aceste orașe în lunile următoare să se retragă. Rutele T-405 și T-406 sunt două dintre cele trei rute terestre principale de aprovizionare a grupului ucrainean din regiunea Pokrovsk-Mirnograd, mergând de la est la vest. În raportul lor, analiștii Institutului pentru Studiul Războiului notează că înaintarea trupelor rusești la est și vest de Pokrovsk poate complica logistica și capacitatea forțelor ucrainene de a reface proviziile și de a redistribui trupele. Înaintarea trupelor rusești la est și la vest de Pokrovsk ar putea complica serios situația forțelor ucrainene, forțând apărătorii ucraineni să se retragă spre nord, ceea ce ar permite ocupanților ruși să încerce să ocupe Pokrovsk și Mirnograd. Acest lucru va permite de asemenea rușilor să avanseze până la granița administrativă dintre regiunile Donetsk și Dnipropetrovsk. Analiștii sugerează că comandamentul militar rus probabil speră să evite atacurile frontale asupra zonelor urbane din Pokrovsk și Mirnograd cu număr mare de infanteriști. Institutul pentru Studiul Războiului scrie că blocada acestor orașe crește probabilitatea de retragere a trupelor ucrainene, ceea ce va permite rușilor să captureze aceste așezări fără bătălii urbane grele. Ziua 1056 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 14 ianuarie 2025, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 811.090 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1330 de militari, 3 tancuri, 11 vehicule blindate de luptă, 47 de piese de artilerie și un lansator de rachete. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Dronele ucrainene au atacat mai multe regiuni ale Federației Ruse, iar incendiile fac ravagii. În noaptea de 14 ianuarie, autoritățile ruse au raportat un atac masiv al dronelor ucrainene asupra mai multor regiuni ale Federației Ruse, iar canalele locale de Telegram publică videoclipuri cu incendii de amploare. Sursele informației sunt canalele ruse de Telegram, guvernatorul regiunii Saratov a Rusiei, Roman Bursagin, președintele Republicii Tatarstan, Rustam Minianov, guvernatorul regiunii Tula a Federației Ruse, Dimitro Miliaev. În special, în orașul Engels, din regiunea Saratov, Rusia, o întreprindere industrială a fost avariată în urma unui atac ucrainean cu drone. Această informație a fost confirmată de către guvernatorul regiunii Roman Bursagin, dar nu a precizat ce obiectiv a fost afectat. Ca urmare a atacului cu drone, există avarii la uzina industrială din Engels, iar serviciile de urgență și operaționale funcționează într-un mod intensificat, spune acesta. Anterior, Bursagin a numit depozitul de petrol care a fost lovit cu drone pe data de 8 ianuarie drept întreprindere industrială cu importanță deosebită. Situația operațională din Toretsk, regiunea Donetsk, conform resursei analitice a analiștilor Deep State,
se deteriorează rapid. Inamicul preia treptat controlul asupra orașului, au loc lupte intense în regiunile centrale și nordice. În general, tendința în oraș este extrem de dezamăgitoare. Inamicul se infiltrează treptat și ia sub control orașul. În special, luptele active continuă în partea centrală a orașului, care se caracterizează prin prezența unor clădiri înalte, care, din păcate, literalmente au intrat sub controlul inamicului, sub controlul rușilor. În același timp se înregistrează mișcări semnificative ale infanteriei inamice între teritoriile din partea de nord a orașului și de la periferia de vest a acestuia. Aceste zone construite cu case private au devenit un loc de adăpost și de înrădăcinare a forțelor inamice care căutau progrese suplimentare. Nu va fi o știre dacă în viitorul apropiat zona de nord a orașului va ajunge sub controlul complet al rușilor, pentru că folosirea nesfârșită a infanteriei, care este greu de găsit printre clădiri, este un semn al acestei situații, au spus analiștii de la Deep State. Potrivit acestora, cele mai mari daune aduse inamicului sunt cauzate de dronele ucrainene în FPV. Analiștii subliniază importanța sprijinului societății ucrainene pentru forțele armate în furnizarea de drone pentru operațiuni ulterioare. Deci situația este destul de nasoală și la Toretsk și la Pokrovsk, așa că așteptăm să vedem ce se va întâmpla când Trump preia președinția pe 20 ianuarie, mai este foarte puțin, mai puțin de o săptămână, să vedem dacă face pace cu Putin în 24 de ore, așa cum a promis. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.